Okay, so I think I figured it out. Now I can see if I can see all of you, and I You believe you can see my screen. we can see your Is that screen. right, Yeah, Eliana? I have started recording. I hope it will function. Okay, so so you can. I'm ready to start. Let me know. Yes, so I want to welcome you from the behalf of my colleagues and the Romanian Society of Homeopathy. We are happy to meet you, Dr. Shah, after, as I said, 5 years, because in 2016 you were in Romania giving a seminar together with your colleagues from Global Homeopathy Foundation from India, and it was very well received in the Congress of Integrative Medicine at that time. I also want to present you, or maybe also you will say a few words about yourself, but I know that you are the director of Life Force Clinics, which are a network of clinics in India, and it's an ISO certified clinic with a research wing. And you are very well known not only for your very famous clinical practice, but also for your research, which is very prestigious and recognized by the authorities from India. I know that you received the different awards, and one of them was very important, given by Vice President of India from Ministry of Ayush a few years ago, for another nosod, which is Mycobacterium tuberculosis nosod, prepared by scientific standards. And you also have, you coordinate a big team of doctors. I saw that you have about 35, yes, medical doctors with full-time program in your clinics. And you are very well known also for teaching in various countries of the world and for treating people from about 180 countries. So this is really very amazing, and we congratulate you for what you are doing for homeopathy. And we are very honored that you have accepted to speak today to us about your new realization, the nosod of COVID-19. I hope my colleagues understand my English. They understood what I told about you. I don't know if Cezarina, you want to say in Romanian a few words about Dr. Shah, or should I translate in Romanian? Maybe I will say just a few words in Romanian myself. Deci doctorul Rajesh Shah ne-a vizitat țara, cum mulți dintre voi știți deja, în 2016, când a conferențiat pe tema unor tratamente homeopatice la Congresul de Medicină Integrativă din acel an, împreună cu alți colegi de la Fundația de Homeopatie Globală din India. Dânsul este nu doar un foarte renumit clinician, dar și un cercetător foarte important în homeopatie, care încearcă să aducă homeopatia la nivel științific recunoscut de toți ceilalți oameni de știință. Și de aceea are și o parte de cercetare în clinicile sale, un sistem de clinici Life Force, unde lucrează peste 35 de medici și a primit o serie de recunoașteri ale muncii sale de cercetător, o serie de premii, printre care unul dat de Ministerul Ayush al Guvernului din India pentru nosodul Mycobacterium tuberculosis în urmă cu câțiva ani. Și acum o să-l lăsăm pe dânsul să vorbească despre noua sa realizare, nosodul COVID-19, pe care l-a inițiat ca cercetare de anul trecut, a trecut cam un an de la începerea cercetărilor. So, yes, I said about you in Romanian. I hope you can, I invite you to begin the speech. Thank you very much, Eliana, for giving my introduction, and I welcome everyone. Thank you for inviting me, and I'm so glad to be talking to the Romanian homeopaths once again after a few years. Thank you once again for being with us. And
We don't hear you very well. I don't know what's I happening. know talk and Aliena would translate The of connection. talking. So I'll talk and then have a pause and then you will translate. Yes, we have a translation which will be after you speak. Okay. So I'll speak and then make a pause and then speak again. Is that Yes, right? Shall yes, we follow that method? a successive translation, as it's called, I think. Yes. Yes. Sure. Okay. So I'll share my screen. Yes. Okay. Today about nosod. I'm sure of you are aware about possibility that we have in homeopathy. Ilana, nu And se what aude I bine. understand is in many parts of the world, including India, the homeopaths are looking forward to having this nosod in their hands. Din păcate nu s-a auzit chiar tot ce a spus în introducere, dar a reieșit că homeopații din întreaga lume, inclusiv cei din India, sunt foarte dornici să intre în posesia nozodului COVID-19. Yes. So to give you little information about the nosods, as you all know, nosods are homeopathic medicines prepared from biological materials like bacteria, virus, fungi, and other tissues. And yeah. Yes. Nozodele homeopatice, așa cum știm, se prepară din diferite materiale biologice, virusuri, bacterii și alte asemenea surse. Yes. Yes, nosods are not same as vaccines, as you all know. They are two different categories. However, there is lot of resemblance. There is lot of similarity between vaccine and nosod. Yeah. Deși nu sunt același lucru cu vaccinurile, nozodele sunt în multe privințe similare cu acestea. Yes. I have spent many years in the research of nosods, almost 25 years. And since then, I have been developing various nosods. I have had the opportunity to introduce 12 different nosods in last 25 years, very scientifically and systematically, and have also examined their efficacy in the human system. În ultimii 25 de ani, dânsul a avut posibilitatea să cerceteze și să producă în jur de 12 nozode homeopatice pe care le-a și studiat sub aspectul eficienței lor. And in brief, I'm happy to share with you all that homeopathic nosods have capacity to induce and trigger some specific immunological response. And this immunological response is capable of producing certain level of immunity in the human body, which works as preventive as well as therapeutic. Nozodele homeopatice au această posibilitate de a stimula un răspuns imun din partea organismului și acest răspuns poate fi util atât preventiv cât și din punct de vedere terapeutic. So, based on this experience, I can say that nosods are like homeopathic vaccines. Din acest punct de vedere, putem spune că sunt un fel de vaccinuri homeopatice. Because they have a capacity to induce some. Stai să mă scot de să nu mă vadă fața. There is some noise. Sorry. Deci sunt ca niște vaccinuri. There is a lot of.
Okay. So since nosodes have capacity to induce immune response, so they can be compared with the vaccine. And in my view, the method of preparation of the nosode is another another way to produce vaccines, actually. Practic, You know, metoda de preparare a acestor nozode homeopatice ar fi o altă modalitate de a produce vaccinuri, dacă ne gândim că nozodele acestea seamănă cu niște vaccinuri. and I would like to remind all our homeopaths friends that homeopathy and vaccines, they were born in the same year, 1796. So I call them twin brothers. Putem să denumim nozodele homeopatice și vaccinurile un fel de frați gemeni. Asemănărilor. Vă rugăm, închideți microfoanele toți cei care intrați. Microfonul e închis, da? Da, e închis. Bine, ce l-am pus aici? Microfonul nu e închis. Am închis eu de la mine. Ok, sorry. Some people enter and they have the microphones open. They don't realize. Yes, I think there was some disturbance, and now I believe it is better. It's better, yes. I can hear you, yes. Yeah. So now let us come back to the development of COVID-19 nosode. I must say that I started working on this nosode in the month of March 2020, over 1 year ago, and we developed 3 varieties of COVID-19 nosode, as you can see on the screen. The first variety was prepared from the clinical sample. The second one was prepared from inactivated virus, and the third nosode was prepared from spike glycoprotein. Dânsul a început studiile privind prepararea acestui nozod COVID-19 la începutul lui martie anul trecut și, așa cum ați văzut, au fost 3 variante dintr-o mostră clinică, dintr-o tulpină inactivată și din glicoproteina spike. Yes. So as the vaccines are also prepared from different biological materials like RNA material, mRNA, or inactivated virus. Likewise, nosodes are also prepared in a similar fashion. La fel se poate spune și despre vaccinuri, că sunt preparate unele din tulpini inactivate și altele sunt făcute legat de glicoproteina spike cu RNA mesager. Yes. So these are the 2 major institutions, a very famous virology institution in India called Haifkin Institute, and also at Gujarat University, with the help of various immunologists. Cele 2 institute, și anume Institutul Hopkins și Universitatea Gujarat, sunt 2 instituții de virusologie foarte respectate în India și au participat diferiți specialiști, după cum vedeți aici, virusologi, imunologi, farmacologi, da, tot ce scrie în clip. Yes. So just to understand, the nosodes are made in a certain facility. Some homeopaths believe that the nosodes can be made in the house or in the clinic just by taking the saliva or the sputum of the patient and mixing it with alcohol and giving some kind of strokes. But that is not the way how nosodes are to be made. Unii homeopați, din păcate, consideră că un nozod s-ar putea prepara inclusiv acasă sau la clinică, făcând o diluție în alcool și făcând apoi câteva sucusiuni, dar nu așa stau lucrurile cu adevărat. Yes, we used what is called as BSL2 plus facility, that is biosafety level 2 plus facility, which are
governed and regulated by the government of India for their stringent safety measures. Pentru a prepara acest nosod s-a folosit o metodologie BSL care se leagă de, din câte înțeleg, de anumite măsuri de protecție privind asemenea agenți infecțioși, da, de nivel 2, și acestea trebuie respectate când se prepară un astfel de nosod. Yes? Yes. And now I'll tell you, once you prepare the nosod, it has to undergo certain safety studies. We cannot simply make a nosod from a dangerous virus and start using it for humans. De asemenea, e nevoie de o serie de măsuri de siguranță, care le vedem și aici descrise, pentru că atunci când folosim un agent infecțios care are un anumit grad de pericol, nu putem să-l preparăm în orice fel de condiții, așa cum s-a mai arătat. Yes. So the since which also require to undergo safety studies, likewise, nosod also requires to undergo safety study before we start using them for humans. Înainte de a utiliza... So we tested... Yes, I hear you. Please go ahead. Este necesar înainte de a se Yeah. folosi Sorry. pe persoane, adică pe oameni, aceste preparate, să fie respectate anumite studii, să se facă înainte studii de siguranță, așa cum ne va spune acum. Yes, please. Yes, yes. And so there is a universally acceptable model for animal toxicity study. And this study is done in 2 different animals following OECD guidelines. There's something what is called as OECD guidelines, number 2. So we followed those guidelines, and it was concluded that the COVID nosod was safe in animals and it did not produce any toxicity. Așadar, s-au făcut o serie de studii privind toxicitatea pe animale și, în special, s-au respectat aceste guidelines OECD, care sunt principii care se cer pentru a fi respectate de Guvernul Indiei, și s-a constatat că nu există niciun fel de toxicitate pe studiile acestea cu animale în cazul nosodului studiat acum COVID-19. Yes. And also that the COVID-19 nosod in 30C potency did not have any virus in it. So it was safe for human use. De asemenea, s-a constatat că la potența 30C nu mai există nicio urmă de virus în preparat și că este sigur pentru a fi folosit pe oameni. After establishing its safety in the animals, our next study was to see its safety in humans. So that is called phase 1 trial. După ce s-a constatat că nu există toxicitate pe animale, după studiile efectuate, s-a mers mai departe la studii privind siguranța în trialuri pe oameni de fază 1 și au fost efectuate aceste studii. And for that, there are regulations similar to that of the vaccines for testing the nosod in humans. So there are ICP, GCP guidelines, which requires ethical approval and certain registration with the government of India for conducting this human safety study. Pentru aceste studii pe oameni există o serie de norme care se aplică similar cu cazul fabricării vaccinurilor. Acestea necesită aprobare din punct de vedere etic și, de asemenea, înregistrare, după cum vedeți, de tip CTRI la Guvernul Indiei. And so this study was done on healthy volunteers, and it was found that
the COVID nosod was safe for humans. S-a făcut un studiu de fază 1 pe 10 voluntari umani și concluzia a fost că acest nosod este sigur pentru utilizarea în cazul tratamentului la oameni. After that, we conducted what is called as a drug proving on 10 healthy volunteers as per the standard guidelines. S-a efectuat apoi și ceea ce se numește un proving al medicamentului pe 10 voluntari umani, tot așa, cu aprobare etică, cu respectarea tuturor normelor. And in fact, the volunteers or the provers, they produced very interesting symptoms. This is a research paper which is published where you can read all the symptoms. Există un document publicat unde puteți citi toate simptomele care s-au înregistrat în timpul acestui studiu și veți vedea acolo o serie de simptome foarte interesante care au apărut. So I believe that this information given so far is a little boring. It is No, not at all. more regular information. I'm just checking my screen to I'm just checking my screen to see that the Romanian homeopaths are still awake. But they are very interested in what you say. Da? Toată lumea e prezentă, nu a dormit nimeni, întreabă ca să fie cam plictisitor ce vă spun aici. Yes. Okay, great. So Yeah, now yeah. after conducting the safety in animals and in humans, and also doing the drug proving, there comes a very important part of the study. And that study we conducted in Mumbai last year during the lockdown period. The Mumbai, is some of you must be aware, Mumbai was the hotspot area in India with maximum number of cases of COVID last year. Anul trecut, Mumbaiul a fost un punct fierbinte unde s-au înregistrat cele mai multe cazuri de COVID din India și în această perioadă în care exista și un lockdown acolo, s-a procedat și la un studiu de fază 2 datorită faptului că și condițiile au fost foarte prielnice pentru acest studiu. Yes? So during that time, the entire city was locked down and most of the people were sitting at home while my team of doctors and scientists, we were very busy conducting the human trial, that is phase 2 trial. În timp ce oamenii erau închiși în case și exista acel lockdown, domnul doctor împreună cu echipa sa de medici și cercetători au început acest studiu de fază 2, trialul pe oameni. So this human trial was conducted in a government-run quarantine facility where patients who were exposed to COVID-19 infection were quarantined for 2 weeks. S-a folosit un loc special creat de oficialități pentru persoane care erau în carantină timp de 14 zile. Era vorba de persoane care intraseră în contact cu bolnavii COVID și acum aveau acea perioadă de 14 zile de carantină. So this study was a RCT study, that is randomized placebo-controlled trial, which was on high-risk individuals, and it was a multi-arm study. A fost un studiu randomizat controlat placebo pe persoane expuse la COVID cu risc înalt, care a avut și aprobare etică și se numește multi-arm study. Probabil un studiu cu multi-cohortă sau așa ceva. Yes. So this study was done on 2,233 people. How many? 2,233 people. 2230, cred, de persoane au participat la acest studiu de fază 2.
So in this study, we compared we compared the nosod with placebo, with arsenic alb, with bryonia, with camphor, and one combination medicine. S-a făcut o comparație atât cu placebo, deci între nosod și placebo, dar și cu alte remedii homeopatice care s-au administrat, și anume cu arsenicum album, brionia, camfora și cu un produs care era un complexism din mai multe remedii. Yes, and the very interesting outcome of this COVID nosod trial was that the nosod had shown 62% efficacy over placebo. Concluzia studiului a fost că exista o eficiență de 62% a nosodului față de placebo. And not only that, those people who got infected in spite of taking the nosod had a shorter course of the disease. De asemenea, în afară de eficiența propriu-zisă, s-a constatat că cei care s-au îmbolnăvit au avut o evoluție mult scurtată a bolii. So that time we were all very happy because it was the world's first nosod trial in a pandemic, historically. Era un lucru minunat, s-au bucurat pentru că era prima dată când se făcea un nosod și se testa în timpul unei pandemii, din punct de vedere istoric vorbind. Because as you know, all this time we had read in some literature that homeopathic nosods could be useful in epidemics and pandemics. Până acum citeam în literatură că nosodele homeopatice ar putea fi utile în epidemii sau în pandemie. But we did not have a first-hand experience by ourselves. So this was the first experience, for the entire profession, where a nosod was tested on a large number of people in a pandemic situation. Dar acum era prima dată când personal ne puteam convinge în profesia homeopatică de eficiența unui nosod homeopatic în timpul unei pandemii, pe un număr mare de persoane. Whereby we found that the nosod and bryonia had the best results against placebo. S-a putut constata că față de placebo, nosodul și de asemenea brionia alba au avut cele mai bune rezultate. Now, I will take you to the next important study. This study is the outcome of healthy volunteers who consumed the nosod for 60 days, and we found very interesting result in this study. De asemenea, a existat un studiu cu voluntari care timp de 60 de zile au luat remediul și s-a ajuns la niște concluzii foarte interesante privind efectele nosodului. Yes? So this study was done on 10 volunteers, and out of 10, 9 volunteers had an increase, had a upregulation or increase of interleukin 6. What increase of interleukin 6? 6, IL6. IL6. Number 2, IL6. Din cei 10 voluntari care au participat la studiu, s-a constatat că 9 dintre aceștia au avut o creștere a interleuchinei 6. Yes. And with that, there was 70% of the volunteers had an corresponding increase of CD4 count. Și 7 au avut o creștere a numărătorii CD4. Yes. Are you able to see this pointer which I'm trying to? Yes, I see the red point. Show? Yes. Oh yeah, great, excellent. Thank you. So these two findings were very interesting immunologically, because this was probably shown for the first time ever that homeopathic nosod have immunomodulatory response. Este foarte interesant pentru că pentru prima dată s-a putut pune în evidență că un nosod homeopatic
are acest efect de stimulare imunologică, da, asupra interleukinei 6 și a numărătorii la CD4. Which are the signs of T cell activation. De asemenea, e vorba și de activarea celulelor T, and which is nothing but an activation of innate immunity. și reprezintă o activare a imunității interne. So with this and with these findings, we could say that homeopathic nosods are capable of producing disease-specific immune response for prophylaxis. Deci este evident că nosodul homeopatic are un efect asupra imunității și de asemenea un efect în profilaxia bolii. Now, after having that experience, just to recall, this happened from the month of March, April, May, June, July, I think August, and that time the entire country and the world were badly affected with COVID-19, as you all know. Acest studiu avea loc în perioada martie până prin august anul trecut, o perioadă în care toată lumea era afectată din plin de COVID-19. And that time we had some opportunity of using this nosod in a limited number of patients with their informed consent. S-a folosit în această perioadă nosodul la un număr nu foarte mare de pacienți care erau infectați și au consimțit să participe la studiu. And there we could find again very exciting results. That is, those people who took COVID nosod and they were exposed to several family members infected with COVID-19, but they still did not get infection. Unul din rezultatele foarte frumoase a fost că cei care erau în familii cu persoane care aveau boala, luând nosodul homeopatic, nu s-au mai îmbolnăvit. Of course, this success was not 100%. Let me be very clear. Dar sigur că nu a fost 100% un succes. Nu toți care au luat nosodul nu s-au mai îmbolnăvit. Yes, but even some people who got infected in spite of taking the nosod, they had either no symptoms or they had very mild infection and they recovered much faster. Unele persoane au fost asimptomatice, deci s-au infectat, dar nu au avut simptome, sau au făcut niște forme foarte ușoare de boală sau s-au vindecat mult mai repede. And we were very happy with this result because this is exactly what is expected from any prophylactic measure, isn't it? Am fost foarte fericiți pentru că acest lucru este exact cel la care te aștepți în cazul unei profilaxii eficiente. Nu-i așa? Yeah, because even with the vaccine, we are expecting the same thing to happen. Chiar și în cazul vaccinurilor este același lucru la care ne așteptăm. Right? Okay. So now, yeah. Yes. So now, after all these experiences with the nosod, we can say that then the question is, what is the scope of COVID-19 nosod? We can put it like this: that the most important scope of this nosod is prophylactic, whereby we can reduce the rate of infection. Second is it has a therapeutic role, where the patients who are infected, if they take nosod, we have observed that they run much milder course and they recover faster. Așadar, ce am observat ca efecte ale administrării nosodului, a existat un efect profilactic și anume o scădere a ratei infecțiilor. De asemenea, a existat un efect terapeutic al nosodului. Yes?
Yes, and please note that this is not a claim that I am making. I am just talking about the potential scope of this nosode. Acesta este scopul nozodului, să aibă aceste tipuri de efecte. And that is based on some experience and the clinical trial that we have conducted. Bazându-ne pe efectele care au apărut în cadrul studiilor clinice pe care le-am efectuat. Unlike the vaccine, the homeopathic nosode can work as a prophylactic as well as it may work as a therapeutic. Both. Spre deosebire de vaccin, nozodul homeopatic este bun nu doar în profilaxie, ci are și posibilitatea de a fi un tratament al bolii. Of course, we need to make some more clinical studies for the treatment trials. Mai sunt necesare însă studii clinice pentru a ne clarifica efectul terapeutic. Another scope of the treatment with the COVID nosode is the post-COVID complications. Un alt scop în care ar putea fi util nozodul este cel al tratării complicațiilor post-COVID. Because as most of you must have come across patients who, after developing COVID, they have some chronic symptoms such as muscular pain, weakness, some lung pathology, etc. Mulți dintre noi am văzut la pacienți care au suferit de COVID că rămâne în urma bolii, mai rămân o serie de simptome, cum ar fi dureri musculare, la alții o slăbiciune musculară, alteori sunt simptome respiratorii. And besides that, the nosode could be useful on the basis of the symptoms found in the drug proving. De asemenea, nozodul ar putea fi util și pe baza utilizării simptomelor pe care le-am observat în timpul proving-ului cu nozodul COVID. So, of course, in the coming years, we need to do a lot more research to prove the efficacy of what we discussed now. În anii care urmează sunt necesare alte studii pentru a vedea în continuare eficiența în privința tratamentelor și a simptomelor de care vorbeam acum. So now our Romanian friends would like to know possibly when will this nosode be made available? Poate că prietenii români doresc să știe și când va fi posibil de găsit în farmacie acest nozod COVID-19. So, well, that is a question being asked to me practically every single day, and I must say that nosode is a new homeopathic drug. Nozodul este practic un medicament homeopatic nou și această întrebare referitoare la faptul de a găsi nozodul în farmacii mi se pune în fiecare zi. And for every new drugs, whether it is homeopathic drug or a conventional drug, you require to take permission from the government of India. Pentru orice medicament nou, fie el alopat sau homeopat, este nevoie de aprobare din partea guvernului țării, a Indiei în cazul de față. So I'm happy to share with my homeopathic friends that we have already applied for emergency approval of the nosode for mass use. Noi am făcut o cerere pentru a se aproba în regim de urgență acest nozod. Sunt bucuros să vă informez despre aceasta. And I'm also happy to say that the government department has reviewed our approval, our proposal, and they are in the final stage of review process. Ne aflăm în faza finală a review-ului, a documentației acestui produs. And if everything goes right, we are likely to get the approval to use the nosode officially, legally, and formally for people in India, and also for the use
in the world. Dacă totul merge bine, ne apropiem de momentul în care am putea folosi oficial acest nosod în India, dar și în alte țări ale lumii. So then the question is, can COVID nosod be a game changer? Oare ar putea acest nosod să fie cel care schimbă regulile jocului? Well, in my personal view, COVID nosod is a big landmark for the growth and development of homeopathy. În viziunea mea, acest nosod ar putea reprezenta o cotitură în dezvoltarea, un moment de cotitură în dezvoltarea chiar a homeopatiei la ora actuală. Once we get the permission to use the nosod for the masses, we will also derive a lot of data. Dacă vom obține această aprobare de a folosi pe scară largă nosodul, vom avea și foarte multe informații despre aceasta. Yes, and and we will have scientific data to demonstrate the efficacy of homeopathic medicine and especially the nosod. Deci vom avea o serie de date științifice care să ne ajute să știm mai multe despre nosod și despre homeopatie. Once that happens, I would like to invite the attention of all of you and realize that that can be a big game-changing phenomenon. Ar putea schimba foarte mult regulile jocului, această realizare. Because then it will be a very scientifically projected idea that homeopathic medicines, especially nosods, can be used in the world for the prevention of diseases. Pentru că s-ar vedea că din punct de vedere științific acest nosod poate să fie utilizat cu succes pe scară largă în întreaga lume. And as a researcher, I see a possibility that with such a development, a lot more researchers and scientists in the world will start making research in homeopathy, and that can bring a lot of benefits to our science. Văzând toate aceste rezultate, mult mai mulți oameni de știință și cercetători din întreaga lume ar putea studia o serie de efecte ale homeopatiei. So in that sense, I believe that COVID-19 nosod could be really a game changer. De aceea spun că nosodul acesta COVID-19 ar putea într-adevăr să schimbe regulile jocului de acum înainte. And then it can open up the windows for us to conduct such prophylactic and research for so many diseases and so many infections, isn't it? Și este o fereastră de oportunitate pentru noi ca în continuare să studiem mult mai multe boli și alte nosode, dar și alte tratamente. And not only that, as you possibly realized, that these kind of studies are scientific studies, and with that we are able to talk a scientific language in homeopathy, which can be understood by the mainstream scientists. Și am vorbit un limbaj științific în sfârșit care să fie înțeles și de oamenii de știință din știința convențională. And that is what is the need of the hour. In homeopathy, we need to, personally I believe that we need to change our language, making it more scientific. Și părerea mea este că trebuie să devenim mai științifici în abordarea noastră în homeopatie, să folosim un limbaj științific unanim acceptat. So just to give you the overview of this nosod, what are the characteristics and the strengths of it?
we can say that this nosod is one of its kind which is scientifically prepared. Iată care It sunt is caracteristicile și punctele forte ale acestui nosod. Unul este că e preparat în mod științific. it has proven immunity building capacity, which is scientifically proven. S-a dovedit științific că el are un efect benefic asupra imunității. It is safe for human use. Este Unlike sigur. Yes. unlike some of the vaccines, which may not be completely safe, this nosod has proven safety. Față de vaccinuri care nu pot fi 100% sigure, nosodul homeopatic este sigur. And of course, it has shown efficacy, which is of course not 100%, but it has a significant efficacy. De asemenea, este eficient, desigur nu 100%, dar s-a dovedit a fi foarte eficient. And as you know, it is an oral medicine. It doesn't require to be injected. După cum știm, este și un medicament care se administrează pe cale orală, deci nu are dezavantajul de a trebui injectat. It is made available at room temperature. It does not require cold storage and refrigeration. Pentru păstrare, metodele sunt simple, se păstrează la temperatura camerei, nu e nevoie de acele temperaturi foarte scăzute. And relatively, it is low cost. It is not very expensive like some of the vaccines. Față de vaccinuri, el este și mult mai economic, adică are un preț mai scăzut. And this can be manufactured very fast. It is possible to produce the vaccine for the entire world in about 6 months' time, if you really want it. Și se poate fabrica extrem de rapid, dacă se dorește acest lucru, în circa 6 luni s-ar putea face pentru întreaga lume să existe nosodul. Yes. So I think with that, I come to conclude my presentation on COVID-19 nosod, and I'll be very happy to take some questions and answer them. Cu acestea îmi închei prezentarea referitoare la nosodul COVID-19 și aș fi foarte încântat să ascult întrebările voastre, să primesc întrebările voastre. What I see in the chat section is that people are very happy and enthusiastic. They say, finally, their dreams come true now. Angelica says, somebody else says it's wonderful. And I see a question from Janina Nohit about the administration. You administer only one dose, she asks, or how do you administer the nosod? Yes. So I think in this question session, if most of the delegates could put on their videos, then I will have a more lively feeling that I would like to see the Romanian I faces. would like to see the faces. Vă rugăm să dați drumul la camere, cei care aveți, pentru că e foarte fericit să vă vadă fețele. Okay. So let me answer a question from the dose of this medicine currently is we are giving it for 3 days, twice in a day, morning, evening, for 3 consecutive days. 3 zile se dă de 2 ori pe zi, dimineața și seara, acest remediu. And after 1 month, we are repeating 2 doses. După o lună se repetă 2 doze. Now, since we do not have experience in the handling of pandemic disease, and we do not know for how long the effect of this nosod will remain in the body, at this point, we are recommending to use this nosod every month, 1 or 2 doses. Deoarece nu există încă o
experiență în cadrul unei pandemii, e mai greu de spus cât timp durează efectul dozelor și deocamdată se recomandă o dată pe lună să se mai administreze una sau două doze profilactic. Yes. It is like giving a booster dose of the medicine every month for at least maybe 3 months or 4 months. 3 sau 4 luni e nevoie din nou de un stimul al imunității. You use C30, you said? Yeah. C30. Deci C30. Yes, we use C30. Yes. Yeah. Prophylactic. Yes, prophylactic. In case of therapeutic, that is for the treatment of COVID patient, we are using the nosod in limited patients, where I repeat the medicine 3 times in a day for about 5 days. Pentru scop terapeutic s-a dat de 3 ori pe zi, timp de 5 zile, remediul homeopat. And what about the patient who had COVID before? So if we had COVID, how will take this one? Deci după COVID, da, cum se ia ulterior? Yes. So if you had COVID already, Yes. and if you do not have any symptoms, then possibly you will have COVID antibodies in your body. So but still we do not know how long will the antibodies last in the body. So it is recommended to take it every month for at least 3 to 4 months. 3 sau 4 luni, o dată pe lună, este recomandabil să se ia nosodul și după COVID, pentru că nu știi cât timp beneficiezi de anticorpi. Because in my view, even if you take extra doses, it is not going to harm you. Chiar și dacă iei mai mult decât trebuie, nu se va întâmpla nimic rău. And about the antibodies, did you measure antibodies for the people who made a trial? Referitor la anticorp, dacă a măsurat anticorpii la cei care au fost în studiu și care nu avuseseră COVID. Do you hear us? Cred că s-a întrerupt. Dr. Shah, do you hear us? Cred că tocmai s-a înghețat imaginea. Do you hear us now? Că acum apare că are microfonul pornit. Apare? Doar apare că are microfonul pornit. Și camera oprită. Camera oprită. Dr. Shah, you still hear us? Yes, I can hear you now. I think I was lost for a few moments. Yeah, yes. We don't see you, but we can hear you. So you can, did you hear, we see you now, it's okay. Can you, did you hear the question from Cezarina? Or maybe she can repeat. I was asking if you did measure the antibodies to the people who take the medicine in the study. Se pare că întrebarea asta îl face să dispară. Yeah. So you hear us? You hear? Dr. Shah, are you there? Este, dar nu se vede. We don't hear you and we don't see you. Aici apare ca și cum e prezent. Sorry, hello. Yes. Yes.
We hear you now. Conexiunea lui probabil de vină. Cineva ne scrie, Angelica, că a observat că după ce iei nosodul, scade nivelul de anticorpi, ca o ștergere sau blocare a informației generate. E o experiență la mai mulți Yes, I hope you can hear me. Can you? Yes, Yes, yes. yes. We hear, but we don't see. E ceva okay, now we see you Hello. again. Yes, yes. Yeah. I think now yes. Yes, I can hear you. Now we hear you from time to time. Yes. Yes. Okay. So yeah, I think now we can take some more questions if there are. Asta e, nu? Eu n-am înțeles ce a spus. Că e gata să ia alte întrebări dacă sunt, dar eu n-am auzit răspunsul la întrebarea mea. Dr. Shah, you didn't hear, I think, the question from Cezarina. So my question was about the antibodies. If people from the study measure the antibodies or not. Yes. So Doctor Eugen, vă rugăm să vă închideți microfonul. It's 5:30. We measured the antibodies of the volunteers. Some volunteers developed antibodies, not all. However, what we observed is that the homeopathic nosod is probably not producing antibodies, but it is activating the C cell activation. It is activating the innate immunity, which is producing a larger kind of a broad spectrum protection by increasing the CD4 count. Deci nu apare o creștere de You must be aware about this. Sorry, you measured and it was not increased, the level of antibodies, yes? Yes, but CD4 count was increased in most of the volunteers. Numărătoarea aceasta CD4 a fost crescută și e vorba de o activare a celulelor, a limfocitelor T, a unei imunități celulare, deci nu s-a constatat o creștere a anticorpilor. Acești CD4 sunt e o numărătoare care se face și la pacienții care au HIV și fac tratament cu antiretrovirale pentru HIV și asta arată dacă imunitatea lor este îmbunătățită sau nu. Deci numărătoarea asta, deci nivelul de CD4 arată dacă ai imunitate bună sau nu. Ori faptul că după nosod poți să crești CD4, mie mi se pare extraordinar. Da. Deci nu e vorba de anticorpi. Nu. E vorba de limfocitele acestea T care se măsoară ca acest CD4. Și puteam spune ce ne scrie Angelica. Dr. Shah, somebody is writing here that Dr. Angelica Noica observed that the level of antibodies even is decreasing. I don't know if this is something observed in many cases, but after a nosode, she says that the level of antibodies decreased. Maybe it's connected with what you said, that it's another mechanism. It's cellular activation, and it does not concern the antibodies. Yes. Yes, of course. This is the area which requires many years of research and many experiments. But at this point, what we have realized is that since the nosode has a nanoparticle of the viral material, it is not capable of inducing the antibodies, but it is still capable of triggering a desired immune response. Se observă că fiind vorba de
un preparat bazat pe nanoparticule virale, aceste nanoparticule nu ar avea capacitatea de a stimula anticorpii, în schimb reușesc să stimuleze imunitatea celulară. Aceasta ar fi o primă concluzie, dar mai sunt necesare și alte studii, din câte am înțeles. Yes. Other people here ask Mihaela Hanganu, she wrote in the chat that she would like to know about the symptoms from the proving. You said that they can be found somewhere in the internet. Maybe you can give us the link for this proving. Cred că iarăși s-a înghețat imaginea. La domnul doctor apare că are o viteză mică de internet. Așa mi-apare acolo. Și se mai pierde conexiunea. Deci referitor la... Yes, so these symptoms are somewhere written on your site, maybe, yes? The symptoms of the drug proving, which symptoms? From COVID-19 proving. You said there was a proving made with volunteers. Sorry, are you asking about the symptoms of the drug proving? Yes, we are asking about the symptoms from the proving, but we can't hear you. Ileana, și tu apare acum cu imaginea înghețată. Ne auzi? Eu da, eu vă văd bine și vă aud. Acum s-a mișcat imaginea. Mă gândesc să-i sugerăm să ne răspundă în scris, poate e mai ușor așa, să scrie în chat, dacă nu poate dacă nu-l auzim bine. Da, dar cred că pierde conexiunea cu totul. Eu aș vrea să-l întreb dacă, pentru că are mai multă experiență, dacă în general așa procedează cu nosodele, pentru că nu există o schemă foarte clară de cum să administrăm aceste nosode. Dr. Shah, can you hear us again? Îl vedem, dar nu-l auzim. Nu-l auzim. Yeah. Am putea să-l rugăm după acest webinar să ne dea adresa de mail și să-i se mai adreseze o serie de întrebări. Din fericire ne-a spus ce a avut mai important, dar nu știu de ce tocmai la sfârșit s-a pierdut conexiunea. Dacă mai aveți întrebări, să le scrieți aici în chat, ca să putem ulterior să-i le adresăm și să ne răspundă la ele. Aici o întrebare: se pot doza anticorpii și administra funcție de nivelul lor? Aici cred că ne-a răspuns la întrebare că nu are legătură cu anticorpii, pentru că nu cresc anticorpii după administrare. Ajută profilactic și pentru alte tulpini de SARS-CoV-2? Aceasta ar fi o întrebare care să o punem, dar l-am întrebat eu mai înaintea webinarului și mi-a spus că în principiu ar fi util și pentru alte tulpini, dar asta trebuie să-l întrebăm totuși separat. Ce întrebări mai sunt aici? Cam astea sunt, cred, nu mai altceva. Cel mai important e că se așteaptă încă, nu-l avem oficial acest nosod, dar în România, din fericire, am avut un nosod care s-a procurat din altă parte, pentru că unele farmacii, așa cum am văzut, inclusiv Helios-ul, inclusiv Ainsworth din Marea Britanie, au produs nosodul, probabil au avut niște aprobări
nu știu, mai sumare, nu chiar la modul acesta, cum s-a făcut în India cu studii clinice. Este un nosod totuși care s-a preparat și am avut și noi acces la el. Deci cine dorește să facă un tratament cu nosodul are această posibilitate, dar nu din tulpinele care circulă acum, tulpinele care au circulat la începutul pandemiei, tulpina inițială. Eu am dat unor pacienți și am constatat chiar eu însă când am avut boala, luând nosodul, că mi-a fost de mare folos. Sunt convinsă că m-a ajutat pentru că l-am luat. O să spun că l-am luat ceva mai mult de 5 zile. Aici ne-a spus 5 zile, probabil e un fel de aproximare a timpului necesar. Cred că l-am luat vreo 7 sau 9 zile. Și de fiecare dată am simțit o ameliorare. De asemenea, boala a trecut destul de ușor, fără simptome respiratorii, ceea ce mi s-a părut totuși remarcabil. Au fost altfel de simptome, o astenie foarte mare care a rămas în urma bolii și care a trecut și ea până la urmă. Cred că mulți au trecut prin boală deja, ar putea să ne împărtășească din experiența lor. Știu că și tu, Cezarina, te-ai confruntat cu boala. Deci, nosodul aplicat în timpul bolii a funcționat și chiar foarte bine. Nu știu ce se întâmplă cu domnul doctor, cred că n-am mai reușit să intre din nou. Să vedem dacă îmi scrie vreun mesaj pe WhatsApp. Spune că încearcă să se reconecteze, are o problemă cu rețeaua. Da, chiar acum mi-a scris. Eu am luat simptomatice, n-am luat nosodul. La început mi-a mers bine cu brionia. Da, și ați observat că și la el studiul care a fost arată că brionia și cu nosodul au fost cele mai eficace, urmate de arsenicum album, parcă, și camfora. Hello. Hello! I'm back. I don't know what went wrong. It's your network. I think your network has some problems. Yeah. In the meantime, we discussed with the colleagues that some of us, we had the disease, this COVID-19. And for instance, I had this disease and I took a nosod which was prepared in America. But as you said, these were not officially recognized as your nosod. This is the first one who is recognized officially. But still, this nosod functioned very well, and I took it for about 7 or 9 days, and I may say that it really was very good because it ameliorated every time my symptoms. And I had no respiratory symptoms, only the fever and the weakness, which persisted for a while. Other colleagues had the disease and they took very much Bryonia alba. So many people have their own experience in this. Yeah. Yes. What we wanted to ask, deci mai era o întrebare About the prophylaxis if for other kinds of SARS-CoV-2. of strains. Mm-hmm. If you can use this nosod for the new strain, for instance, which is now in India. Yes. We, of course, currently we are using this nosod for the current strains, which is, 617, and it is still producing results. It's producing good results. However, I must also say that we are in the process to develop another nosod from the new mutations, and we want to have a range of kind of a nosod bank, so to say, and we'll examine the efficacy of nosods from different strains. We can also possibly have a combined polyvalent nosod, as I call it, where we may have 4 of the most prominent mutations put together. Deci, acum se încearcă producerea și a unui nosod din tulpina actuală care circulă în India, dar vor să aibă, înțeleg, o bază de astfel de produse cu vreo 4 tulpini care circulă mai mult la ora actuală, dar au observat că inclusiv nosodul inițial dă rezultate și în epidemia actuală, da? Adică totuși are rezultate și cu preparatul vechi. So the old nosod is okay, you could use it and it produced results.
Yes. Yes. Mhm. And can you tell us which is the official situation now in India concerning homeopathic treatment of COVID? Is it allowed to treat in Uh, hospitals, or how? Because in our country we don't have this. Yes. Yes, in India, it is officially allowed to treat COVID patients with homeopathy, especially the mild and moderate cases. Those patients who are in the hospital requiring the ventilation and other critical care, there formally it is not permitted to use by the government. But homeopaths have access to these people who are with mild form of disease. Yes. Yes, yes, of course. In Uh, fact, government is recommending homeopathy. Probably India is the only country where the government, and including the Prime Minister himself, he recommends the use of homeopathy and Ayurveda for the management of COVID. so you are very lucky. We hope. Uh, we are lucky, but still the reality is that we still do not have an approval to use the nosod, and we Yeah. need to fight for that for last more than 1 year, Yeah. and we are still in the process of struggle. Deci în India, din punct de vedere oficial, se pot trata, ați înțeles, cazurile ușoare și moderate. Există chiar acces la acești pacienți, dar nu și la cei cu forme grave, care sunt în ATI. Dar, din păcate, nu există încă aprobarea oficială pentru acest nosod, care de un an de zile se luptă să-l oficializeze și încă nu s-a reușit. Can we help you Despre 45. from Romania to write some letters, some emails to help with the approval? Would that be useful? Yes, why not? Because the development of the nosod is not only for India, it is for the entire world. So if the Romanian society wishes to write one letter, I'll send you the email ID of the ministry. Then yes, that will be a good idea. Usko follow karo. You know, so in fact, all the major homeopathic societies in India, that is HMAI, the Homeopathic Medical Association of India, which is the largest body, and all the Homeopathic Medical Colleges Association, they all have written to the government about approving this nosod. And maybe also some homeopaths, if they write that they know about this nosod from webinars, and they would like to see it officially approved. Yes, maybe also people can write such letters or mails. If you Yes. tell us, we can try. Yes, so I will share with you some contacts of the ministry, which you could in turn share with your colleagues, and you could write a letter, an email to these people. Certainly, Yeah. because once we get this nosod approved in India, it will become very easy to be made available to the homeopaths across the world. Yes, for sure. It would be a success for all of us. It will be success for all of us. We would help. As I said, it may become a game changer about homeopathy, because this is new way to treat diseases with homeopathy. Yes, yeah. In a way. So I think that everybody agrees that we would like to help if we can. Sure. Thank you for that. Thank you so much. I must also share that we have initiated another larger study, and for prophylaxis, and very systematically, of course, and that may take some time to get the results. It's in the early phase, and we also intend to initiate a therapeutic trial, a treatment trial on actual patients suffering with COVID. So that process that we intend to initiate, but the prophylactic trial has been initiated already. So you can send us the links for these studies, if they are published, to have them, to post them on Facebook, on our groups, to show the results. Yeah. Yes, so we have 4 research papers written on these studies,
Out of that, two are public, one is published, and two more are accepted. So they are in the process of publication, and the fourth one is under review process. So the preparation article is already published, I think 4 months back, and I will share with you the links of these articles. Yes, thank you very much. So, deci există 4 studii care s-au făcut, din câte înțeleg, profilactice, pe parte profilactică, și 2 sunt deja publicate. Ne poate trimite linkurile ca să citim aceste studii, iar 2 sunt acceptate și urmează să fie publicate în diferite reviste și o să le avem în curând și pe acestea. Yes. I wonder if my colleagues want to ask something else. Somebody wrote here, I think that if you do more studies, controlled, placebo, double blind, you will be better listened by the officials. So double blind controlled placebo studies, if you will make. Yeah. Yes, so our current study, which we have already initiated, is a double-blind, placebo-controlled, randomized trial. Da, da. Deci au început acum de curând un astfel de studiu. Cecil, te-ai conectat acum? Da. Vrei să pui o întrebare? Deocamdată nu, mulțumesc. Ok. I welcome our colleague Cecil Omer, who is the vice president of the society. I saw he has connected now. Mulțumesc, Ileana. Hello everybody. Hello. So, are there other questions? Mai sunt întrebări pe care nu le-am văzut pe chat, poate? I think there are no questions. Avem răspunsul pentru întrebarea legată de simptomele din proving. About the proving symptoms, Dr. Shah, can you tell us where can we find a document with the symptoms? Yes, so the proving symptom article is accepted by the Brazilian journal, the Journal of High Dilution, and the proofreading is done. So I think in the coming month, mostly in June, it will be made online. It will be made available in open access. However, for preventive use, you do not require to study the symptoms. Pentru a folosi preventiv remediul nu avem nevoie de aceste simptome, dar ele vor fi publicate în curând în revista braziliană de homeopatie, acea revista pentru diluții înalte, și cam în luna iunie acum se prevede că ar apărea online și deci am putea găsi studiul respectiv cu simptomele. Yes. So I think these are the questions from my colleagues. Maybe we approach to the end of the meeting. I think it was a very useful meeting, and everybody is happy that we could find out about this remedy, about the nosod, and we are expecting it to be approved. We would like to see it approved and to use it for our patients, we hope. We thank you very much, and we congratulate you for this extraordinary work you are doing for homeopathy, and for all of us. This means development of homeopathy and more recognition for it. So we hope you will be successful in this work, and if we can help, we are ready to do what we can do. Yeah, I don't know if my colleagues want to say something, somebody else wants to say. Maybe they are too shy to speak. But they are writing that they are very glad, and they wish you good luck with approval. Yeah, we hope it will be obtained. Thank you very much for your wishes, and I'm really glad that I had this opportunity to talk to all the Romanian friends, and we are committed to keep working on this, and as soon as we get the approval,
of course, I'll be very happy to share the news with all of you through Elena, and see that we make this available to as many people as possible, because that is, that is my dream, and that is what I'm waiting for, to make this usable by the world, because we already have wasted a lot of time. I wish this was made available much earlier, because we developed this nosod on 22nd of May last year. So 1 year back, our COVID-19 nosod was ready before the vaccine was ready. See the irony? But because of the regulation, because of various other hurdles, it was not possible to bring it to the public. But thank you so much for your wishes, and thank you for inviting me, and thank you for the translation, interpretation, and thank you for listening to me. Thank you. Yeah, thank you also very much. We are waiting for you at other webinars, or maybe in person, to come to Romania, if this will be possible by the new conditions of traveling. But we have the Congress. We want to make the Congress online this year. So I will send you an invitation. Maybe you will give the good news of having the approval of the nosod. Yeah, by the time when the Congress will be in October. Okay. So thank you very much, and we are very honored by your presence at this webinar. Okay. Thank you and good luck. All the best. Bye bye. La revedere tuturor și mulțumim pentru participare. So